Acum vreau să vă spun despre următorul meu invitat, care este basarabean, dar și-a construit o carieră în modeling la București, după ce familia sa s-a mutat din Chișinău acolo. Dragoș Săpunăroaie se cheamă și vreau să-l cunoașteți și voi. Bună, Dragoș! Un bun găsit ție, draga mea, și tuturor celor care se uită la noi. Da, mă bucur că ai, nu știu, cu ce sentimente revii de fiecare dată în orașul în care te-ai născut și ai copilărit? Sentimente extrem de plăcute, pentru că orașul Chișinău și Republica Moldova este un loc drag sufletului meu, fără de care nu pot să stau. Anul acesta de 4 ori am venit aici, sper eu chiar mai des, da, sper eu că anul ce urmează să vin mult mai des. Îmi place aici foarte, foarte mult. Toată lumea este primitoare, rudele calde. Mă așteaptă cu brațele deschise, mâncarea este foarte, foarte bună. Da. Ai plecat cam de 10 ani, da? De 10 ani da, de aici. Da, da, da. Ți-au mai rămas prietenii? Colegi? Doamne, nu. Nu. Da? Strict rude, strict cunoștințe, dar nimic cum era odată. Dar ai plâns măcar primele luni după ce ai plecat de la Chișinău? Eu, fiind destul de mic, nu conștientizam exact schimbarea. O luam ca pe ceva firesc, da. Ceva făcând parte din viața mea. Da, nu am reușit să aflu foarte multe despre tine, dar am văzut că ai un blog și mi-a plăcut cum arată. Știu că faci modeling de vreo 7 ani. Zi-mi despre succesele tale acolo și dacă e greu pentru un băiat, pentru un bărbat frumos să-și facă un loc în lumea asta a modeling-ului. Da, blogul meu de fashion, săpunăroaia.com, este copilul meu, să spun așa. Acolo găsiți cuvintele mele pe care le scriu din tot sufletul și din inimă. Este un blog dedicat oamenilor care vor să se delecteze cu ceva altceva decât ce este pe piață în momentul de față. Pot să ce spun scrii? Că... Gândurile, emoțiile, poze, shooting-uri, da? Asta? Da. Este numit un blog, eu personal îl numesc un blog de fashion și lifestyle. Am lăsat ca pozele să fie de fashion, iar textul să fie de lifestyle. Scriu cum este viața, cu ce pași am întâmpinat eu pentru că să ajungi să faci poze de la 15-13 ani când m-am apucat eu de făcut poze. Era deja ușor greu. Și atunci trebuie să ții pieptul tare ca să te lovești de tot ceea ce este și negativ și pozitiv, pentru că știi că în viață nu tot este chiar frumos. Când faci pozele astea, cine este fotograful? Sau lucrezi cu un fotograf anume? Sau, majoritatea diferit. Pozelor mele pe care le găsiți pe blog și pe Facebook-ul meu sunt făcute, chiar și aceasta este făcută de Ileana Rădulescu. Mi se pare fascinantă poza asta. Aceasta este făcută la o prezentare de a celebrului designer Florin Dobre. Da, în prezent colaboratorul meu principal, pe lângă managerul meu de la București, de la agenția la care activez, Cosmin Petre, este Ileana Rădulescu, cum am spus mai devreme. Principalii doi colaboratori ei sunt și după brandurile de haine, pe care nu cred că și-au rost să le spun numele acum. Ai multe invitații, da? Pentru photoshooting-uri, pentru, invitații să fie imaginea, poate, brandurilor da, din România. Da, câteodată sunt chiar too much, aș spune, pentru că... Și alege atunci. Da, ori aleg, ori, cu părere de rău, le spun că nu pot, pentru că eu 70% din timpul meu se dedică celui mai mare magazin de multibrand din România, unde sunt visual merchandiser. Asta înseamnă un fel de stilist al magazinului. Aha. Și atunci... Te ocupi de vitrine, da? Da, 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 de tot ce înseamnă styling în magazinul respectiv, pe toate magazinele din București, mai nou, ne-am făcut o echipă așa de 3, mulțumesc tare mult. Și atunci viața mea personală, cât și cea, nu știu, de zi cu zi este foarte, foarte... Este uimitor ce povestești tu, Dragoș. Știu că abia ai terminat liceul, nu ai mai mers la o facultate, nu ai dat la facultate, ai preferat să muncești în acest multibrand. Deși poate oamenii mă vor judeca acum, eu nu sunt adeptul studiilor acestea fixe. Eu până la vârsta de 18 ani mi-am câștigat singur banii
Și am încercat să-mi câștig existența singur, neavând un studiu fix acolo. Știi? Și atunci primul meu proiect foarte, foarte important din viață a fost când am avut propria mea emisiune de fashion la Antena 1 Pitești. Așa. A ținut un an de zile emisiunea respectivă și ca și director de televiziune să accepti un puști de 16 ani, ori trebuie să ai probleme mentale, că nu pot, ori să ai foarte, foarte mare încredere în persoana asta respectivă. Da. Deși m-au susținut foarte mult de la Pitești, le mulțumesc pentru lucrul acesta. Dacă mergi la o facultate la anul, care ar fi ea? Sau nu te grăbești? M-aș grăbi pentru că aș vrea ca la 26, cel târziu, să scap de tot, și de cărți, și de casă, și de casă să o am. Da, am înțeles. Doamne ferește. Nu știu, ceva de design vestimentar, de modă, de absolut tot ceea ce este frumos. Nu mă știu niciodată. Nu business, nu economie. Nu e de mine, matematica e cel mai negru coșmar al meu. Știu că ai venit acum acasă și ai reușit să treci prin studioul lui Arcade Manacu, fotograf cunoscut aici la noi. Ce ai făcut cu Arcade? Și unde o să vedem lucrările? Imediat ce o să-mi dea pozele fotograful, o să le postez pe blogul meu, pe Facebook. Să scrii neapărat ceva despre Chișinău, te rog frumos, acolo. Clar, o să scriu, pentru că a fost astăzi primul meu shooting realizat aici, acasă, da, pentru că aici este acasă pentru mine. Încă zici acasă? Încă zic, da, okay. Eu mă mândresc, chiar și la televiziunea din România, unde m-am dus, mă mândream cu faptul că eu sunt din Republica Moldova, din Chișinău. Peste tot spun lucrul acesta. Eu mă mândresc cu orașul acesta. Este imposibil să spui că da, îmi place România, dar negativismul câteodată de acolo este ușor peste limită și atunci trebuie să trec un pic prutul ca să-mi revin. Vino des, noi suntem aici. Avem cu ce să umplem, să-ți oferim doza de energie frumoasă. Da, și la București sunt lucruri frumoase, cu siguranță. Da, da. Ai participat și la ultima prezentare, nu știu, Fashion Philosophy sau ce ați Romanian avut voi la Fashion Romanian Philosophy. Da, a fost o săptămână de modă sau câteva zile de prezentare? A fost undeva la 3-4 zile de modă. Sunt bianuale de două ori pe an în România. Avem aici niște video. Aici pentru un designer român, ceva mai special, dacă pot să spun așa. Aceste evenimente nu sunt chiar cele mai top din Europa, dar România se mândrește cu ele pentru că le are. Și atunci când ai un eveniment de genul acesta, ești și tu acolo undeva. Sigur, nu undeva trebuie să le ratezi, că niciodată. Da, clar. Deci bucată cu bucată facem puzzle-ul. Crede-mă, cea mai bună experiență aici o faci. Nu poți să te duci niciodată la Milano Fashion Week prezentând pentru prima oară. Nu poți. Asta e. Și chiar primesc deseori mesaje pe Facebook, chiar și personal. Citez acum cum fac să devin model. Asta e un subiect tabu în viața mea, pentru că nu există o rețetă. Artiștii ori se nasc, ori pe parcurs. Da. Mare noroc, o întâmplare în viață care e propulsează. Uite, chiar acolo și tu puteai să fii moderator TV dacă nu aveai asta în sânge. Era foarte, sigur, foarte greu. Și sigur că a fost un lanț de circunstanțe care m-au adus aici. Dragoș, îți mulțumesc tare mult. Mă bucur că te-am cunoscut. Ne împrietenim pe Facebook și ținem legătura ori de câte ori vii la Chișinău. Vino și la o seară perfectă, okay, că o să-ți facem o seară perfectă. Și poate ne mai gândim la niște proiecte frumoase în care să fii rolul nostru. Vă mulțumesc. O seară frumoasă să ai și o toamnă frumoasă și la București. Asemenea. Să știți că copiii nu mai sunt ce au fost și nici jucării nu mai vor. Cum le place picilor să se distreze în secolul 21, ne spune Teodor Rădulescu, dar în continuare la o seară perfectă. Până atunci însă luăm publicitate.